sonrei. Am regăsit iubirea într-o situație complicată și chiar de prima dată știam că ești minunată. Știam că ești diferită chiar din prima zi, că tu vrei fericire, nu alergi după hârtii. Am ajuns din străini, prieteni, apoi iubiți și am decis ca împreună să rămânem fericiți. Cu bune și cu rele și cu soare și cu ploi, promit în fața lumii să lupt pentru amândoi. Să fim o familie și să construim o casă, eu prințul din povești, iar tu cenușăreasă. Că ai reaprins în mine spiritul de luptător, cu o simplă atingere tu mă faci nemuritor. Aș vrea măcar o zi să te vezi prin ochii mei, că sigur nu te-ai dat nici pe 1000 de femei. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru că mi te-a dat să te am în viața mea, mă simt binecuvântat. Suntem suflete pereche, noi ne potrivim perfect, că din două jumătăți noi am făcut un întreg. Când sunt lângă tine mă simt ca într-un deja vu și vreau peste ani de zile alături să-mi fii totul. Mai dulce ca ciocolata, mai frumoasă decât luna. Te doresc din altă viață și acum pentru totdeauna. Te iubești și mă iubești, tu ești așa iubitoare. Ne iubim în viața asta cât și în cea următoare. Evoluăm împreună și la orice facem față. De-aia am spus că lângă tine nu mi-ajunge doar o viață. Doar tu mă știi cel mai bine, știi că nu promit prostii și că am un plan făcut până în ultima mea zi. Aici spun cuvinte mari și mulți par să nu înțeleagă ce Dumnezeu a unit, omul nu trebuie să despartă. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru că mi te-a dat să te am în viața mea, mă simt binecuvântat. Vă mulțumesc frumos tuturor care ne-ați onorat cu prezența.